acum, ca să fie tacâmul frustrațional complet, ar trebui să-i mai oferim subiectului ocazia să facă testul Rosenzweig. Îl știți, da? Testul de frustrație Rosenzweig. Să-l punem să facă. Îl avem pe aici. Dar îl facem în bancă. Asta include o latură de asta verbală. Deci stimulul e neverbal, nu? E foarte bine. Sunt acele... Cred că aici... Dacă dați niște exemple și la... Adică dacă faceți și ăsta, sunteți cineva. Sunt 24 de imagini schițate în crochiuri. Discută două persoane, unul spune ceva, celălalt trebuie să dea răspunsul. Respectiv subiectul să se pună în situația celui care trebuie să răspundă și să facă o frază de răspuns. Da? Știți testul? Nu. Păi, o să vedeți în ce constă. Au numere de ordine. Asta e foaia de răspuns, da? Iar aici e instructajul care se rezumă la treaba asta. Aici să dai răspunsul ăla în loc să-l scrii aici, îl scrii pe foaia. Ca să rămână asta, că n-avem atâtea... Și asta mă duc în banca, nu? În banca dumneavoastră, undeva, deci vă trebuie ceva timp aici, ca să scrieți câte o frază de 24 de ori. Nu aceeași frază, bineînțeles, să scrieți în funcție de situația personajului care trebuie. Aici unul e stropit de un șofer care se scuză felul lui și ce răspunde stropitul ăsta? Îl înjură, îl dă una bijurească, așa, șoferească, se spune, sau face o anumită manieră de a reacționa la frustrație. Deci, asta, Rosenzweig este reprezentativ, e un test foarte bun, foarte interesant, foarte frumos și are o teorie foarte frumoasă la bază. E teoria de frustrație a lui Rosenzweig, care stabilește, în definitiv, niște patternuri, spune el, de reacții la frustrație. Asta pe o de o parte și pe de altă parte stabilește și calculează chiar gradul de toleranță sau pragul de toleranță la frustrație. Pragul de toleranță la frustrație. O problemă foarte importantă practică pentru psihodiagnoză, pe de-o parte, dar mai ales pentru practica psihoterapeutică, pentru că omul este permanent supus frustrației. Și, în fond, el este antrenat de niște impulsuri din astea care vin cele mai multe ori din interioritatea asta noastră, inconștientă, și care se numesc, sigur, trebuințe, care trebuie să se satisfacă într-un fel. Dar de obicei, în calea lor apar diverse obstacole. Deci se produc frustrații de diverse nivele, care antrenează diverse grade de toleranță, de posibilitate de depășire, prin urmare, a obstacolului, ca să ajungi totuși la satisfacere, la situația, la activitatea de satisfacere sau la obiectul care, mă rog, consumat, deci în genere, înseamnă, de fapt, satisfacere. Lucrul ăsta se întâmplă în orice clipă, am zis, în viață. Se întâmplă la toate testele proiective, de orice tip ar fi. Și acum, tipologia proiecției, aș vrea să notați dumneavoastră, tipurile de proiecție. A fost primul tip, proiecția zisă asociativă. Al doilea tip de proiecție este ăsta, care stă la baza Rorschach-ului. Este o proiecție structurală și, desigur, interpretativă. Adică aici se merge foarte mult pe psihologia percepției. În Rorschach, ăsta este fundamentul
ceva teoretic. Pe urmă este proiecția tematică, și aici introducem, desigur, trebuie să știți, teateul, de toate tipurile. Sunt, în primul rând, teateul pentru... Sunt 3 serii, de fapt, în teateul original. Teateul pentru adulți, și ăștia sunt pentru bărbați și femei. Nu? Este teateul pentru copii, CAT-ul, Children a Perception Test. Teateul înseamnă testul de apercepție tematică, apercepție tematică, adică experiență din trecut, care e folosită pentru a elabora acel scenariu care se cere în consemn, alcătuiți, compuneți o schiță arătând, adică intitulând această imagine și arătând un moment expozitiv, de introducere, că nu are, un moment de acțiune și un moment de deznodământ. Deci, într-un scenariu, practic, dramatic. Adică se rezultă o întâmplare care are niște premize, da? Asta e ideea, care are o anume desfășurare efectivă și are o anumită finalitate. 3 momente care orice scriitor care se respectă și ne facă și el o mică schiță. Asta este teatru. Esența testrologiei tematice. Deci este proiecția tematică. Urma este proiecția asta care e folosită la Rosenzweig și alte teste de acest aspect, care oferă situațiile astea frustrante, tipizate cumva și solicită răspunsuri. Se numește asta, cred eu, că putem să numim, proiecție reactivă, pentru vorba de reactivitatea la frustrație. În testele de desen acum, desenul tematic, nu? Este desenul omului, desenul familiei, desenul copacului, nu? Arborelui și alte desene de astea cu tema, desenul cercului, de pildă, care o să facem și noi acum, merge pe o idee jungiană, ideea mandala, ca expresie a totalității persoanei, a sinelui, adică. Și, bineînțeles, testul ăsta, desenul netematic, desenul liber, zis, un test care se vrea un fel de complementaritate, de complement la Rorschach, este așa zisul test multidimensional de desen, MDDT, adică Multidimensional Drawing Test, sau, în original, MDZT, adică Multidimensional Zeichen Test. În nemțește desen Zeichen, desena Zeichen, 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 da? Și de-aia zice MDZT. Foarte interesant, constă în 30 de desene făcute timp de un minut fiecare. Cam câte răspunsuri în medie se pot obține la normal mediu, la Rorschach, trebuie să dai cam 3 desene de planșă, 3 ori 30, 3 ori 10 ori 30, deci cam 30 de... Durează 30-35 de minute cu micropauzele, îți dă testul și... Folosește 8 creioane colorate la libera lui dispoziție, alegere, și face un desen care e lăsat cu toată ambiguitatea interioară. Deci, tresurile de Rorschach care prezintă un stimul, să spunem, în limbajul psihologic, aici nu se prezintă niciun stimul, îi se dau numai instrumentele, stimulul rămânând în el însuși.
și se obțin niște forme acolo, în desenele pe care le face, se obține o temă, el intitulează și intitulează până la urmă propriul desen și folosește niște culori. Deci cam ca la Rorschach vine formă, culoare, raportul între acestea, eventual kinestezie, eventuale aspecte simbolice și niște chestii tematice, de conținut, adică, care rezultă în ceea ce face el acolo în desen. O să am un astfel de, să vă arăt așa, făcut de cineva. Să vedeți cam cum arată asta. Și cam ce se poate spune din asta. Bine, nu o să putem să insistăm pe toate astea. Noi să ne ocupăm cel puțin de astea două, de Sonde și de Lüscher, pentru că sunt absolut exemplare. Și de Rorschach, bineînțeles. Mâine toată ziua, Rorschach și Rorschach. Așa, acum am făcut aceste înregistrări, spunem pe foaie de protocol. Aici domnul Florin a făcut și ceea ce numim profil grafic, la profilul grafic este aici, la Sonde. Acolo n-am mai făcut noi caleajul, bineînțeles, că noi aveam, domnul Florin, asta n-am făcut, domnul. Să facem pentru mâine, alea mari pe planșă, să facem totuși sindromele acelea, da? A zis că se pot face, da? Ca să arătăm. Dumneavoastră le aveți acolo, nu le au nimic. Ar trebui să fie și general aici, ca să pot eu să arăt. După ce am făcut chestiile astea, la Sonde, trecem la următoarea etapă, care este să scriem aceste profile sub formă de reacții pulsionale. Deci să facem profile reacționale. Și acolo, în Sonde, avem 4 feluri de reacții, 4 tipuri. O reacție pozitivă, o reacție negativă, o reacție bitendentă și o reacție nulă. Să luăm linia asta de bază între cele mai. O figurăm și noi aici. O reacție pozitivă se dă atunci când avem mai mare sau egal cu 2 pe 0, adică când nu are niciuna de sub, sau 1. La minus este situația inversă. Când pozitive avem 0 sau 1, aici mai mare sau egal cu 2. Pentru aceasta, condiția este îmbinarea celor două, respectiv mai mare egal cu 2, mai mare egal cu 2, concomitent. Iar aici avem 4 situații. Când avem 1 pe 1, când avem 0 pe 1, de pildă, când avem 1 pe 0 și 0 pe 0. Deci reacție pozitivă, negativă, bitendentă, să spuneți la reacție. O să vedeți și cuvântul bivalent prin lecturile dumneavoastră, dar asta se aplică numai eului. Numai eul este bivalent, eul care face aceste opțiuni, aceste alegeri. Eul ăla inconștient. Adică, o să vedeți dumneavoastră, e vorba de eul K, care ia atitudine, ia poziție. El face aceste alegeri și el este prin natura lui bivalent. Adică are posibilitatea de a alege și într-o parte și în alta. Într-o direcție de tendință sau în altă, în direcția contrarie. El este acela care face luarea de poziție. Și are această
Deci spunem calitate, nu e o slăbiciune, e o calitate. Bun. Și în conformitate cu chestia asta, putem să facem aici profilele în forma aceasta. Primul profil care se face la sonde și vine aici, n-a plasat următorii prea economic aici și nu pot să fac ca să și corespund. De-aia o să facem aici din nou capul ăla de tabelă. Dumneavoastră aveți deja schema acolo. Adică ăsta e pulsiunea sexualității S mare. Aici este trebuința de tandrețe. N-avem aici nici schemele astea cu... Nu? În mapă. Asta nu am zis decât ce le-am dat pentru Nu, exercițiu. ar trebui și asta, dar oamenii să știe despre ce vorbim. Pentru că altfel trebuie să spun eu și treaba asta. Sunt de test corespunzător cu sistemul pulsional uman creat de sonde, stabilit, adică de sonde, cuprinde 4 pulsiuni. Deci acestea sunt pulsiuni. Sexualitate, paroxismalitate, de la paroxismalitate, eu și contact. Avem pe urmă 8 trebuințe pulsionale. Și avem pe urmă, alea cu plus minus astea, sunt tendințe pulsionale. La sonde, spre deosebire de Freud întâi și spre deosebire de alții, există o terminologie extrem de precisă, care se cere folosită și respectată. Nu se poate folosi cuvântul pulsiune în locul celui de trebuință pulsională, sau viceversa. De asemenea, nu se poate folosi cuvântul exclusiv pulsiune pentru tendință pulsională. Deci trebuie spus exact așa, ca să se știe la ce ne referim. Nu putem zice pulsiunile sexualității, cum zice de pildă freudistul. Nu există așa ceva, pulsiunile sexuale. Există pulsiunea sexualității, care are două trebuințe polar opuse ca semnificație, dar care trebuie să colaboreze, care se află în unitate contradictorie. De aceea Sondhi vorbește de o dialectică pulsională, cuvânt, sau mă rog, termen absolut fundamental pentru înțelegerea vieții pulsionale. Dialectica pulsională constă în această luptă permanentă a unor contrarii pulsionale, și contrariile sunt trebuințele pulsionale, H și S, și tendințele pulsionale, care pentru fiecare trebuință are câte o direcție numită tendință pulsională. Este un H plus și un H minus. Plusul ăla și minusul înseamnă simpaticul, antipaticul. Înseamnă că euul care ia poziție aprobă orientarea pozitivă cu semnificația ei și euul care ia poziție nu neagă acea orientare. Nu neagă pe aia. Afirmă direcția opusă. Da? Direcția opusă de realizare. Aceleași trebuințe. Înțelegeți deosebirea? Deci,
minusul ăsta nu este inversul lui plus, cum ar fi de înțeles. Este o altă, astea sunt doar niște simboluri. Să nu le luăm, prin urmare, ca și vor să arate polaritatea celor două tendințe. Și nimic altceva. Nu că una ar fi pozitivă și aia ar fi negativă, sau că una ar fi ceva și cealaltă ar fi, în fine, tot acel ceva, dar cumva întors pe jos. Nu, există este altă tendință. Iar euul care ia atitudine, prin faptul că le prezint aici în testul nostru, adică practic optează pentru ele. Optează pentru el, face totdeauna o aprobare. Acceptă niște tendințe. Pare un pic paradoxal sau un pic neclar, dar nu este așa. Vă rog să mai reflectați puțin. În orice caz, nu vom înțelege de plano niciodată că aceste negative sunt niște refulări ale acelor pozitive. Deoarece pot să fie și refulări, dar nu prin definiție și în exclusivitate. Ele pot să suporte toate, fiecare cu semnificația lui. Semnificația lui, să spunem, destinologică, adică acțională. Pentru că asta e destinul unei pulsiuni sau unei tendințe pulsionale, să se satisfacă printr-o acțiune. Nu? Asta e destinația, finalitatea. De-aia se vorbește de destin al pulsiunilor, destin al trebuințelor, destin al tendințelor. De asta înțelege destin pulsional.